stai puțin să văd dacă... Mă cac! Mă bășesc, mă purinez pe aici. Hai mă, cum tu. Du-te la canale pe lângă ciopul de cunoaie. Unde? La canale pe aici? Merge și pe acolo, dar nu prea e. Poliția să-mi ba pula. Ai belită. Păi nu, că l-am claxonat. Pe aici? Nu! Partea alaltă. Unde pe aici? Nu. Ba da, pe aici. Uite, Jos? pe aici. Da. Te duci jos și... Și unde mă cac? Uite aici, supod. Aici, Cum mă cac? aici. Mușchiul strești caca. Mamă, dar nu cum pantalonii pe tine. De ce? Pentru că o să miroși. Și cum mă spăl? Îți dai hainele jos. Da? Hai, n-am să pun la mine.